Haideți să vă arăt o poză înainte de meditare. Asta este o poză cu creierul uman înainte de a medita. Și uitați o poză cu creierul uman după ce a meditat un om, da? Salutare fraților, eu sunt Gagrau și astăzi am revenit cu un vlog senzațional ca de obicei, da fraților? Astăzi vreau să vă arăt de ce meditez și ce simt eu când meditez și de ce fac acest videoclip în care vă ajut și vă explic exact în ce constă meditația, cum puteți medita, ce beneficii aveți și ce înseamnă meditația, care e faza cu meditația asta. Toată lumea zice că e o prostie, multă lume zice că e benefică, multă lume zice că ce e cu ea. Eu pot să vă zic, fraților, exact ce este meditația, pentru că fac meditație aproape zilnic. Uneori nu fac pentru că uit, dar credeți-mă, este benefic să faceți meditație în fiecare zi. Eu fac meditație 6 minute. Normal oamenii zic că bă, jumătate de oră, că un sfert de oră, că nu știu cât, că nu știu cât. Eu fac 6 minute, am un videoclip pe YouTube pe care îl urmăresc și meditez mereu pe el. Puteți medita și câte o oră, și câte 2 ore, și câte 3 ore, dar nu. Momentan eu meditez doar 6 minute pe zi, mi se pare destul de ajuns. Dacă faceți 6 minute pe zi este total îndeajuns, nu trebuie să faceți cu orele, v-am mai spus. Ei bine, fraților, înainte de a începe clipul, v-aș ruga pe toți să nu uitați să dați un smash acolo butonul de like, să facem cât mai multe like-uri, dați un follow pe Instagram la Zgaurau, dați un follow pe TikTok la Zgaurau, un follow pe Instagram la Deu15. Așa, un comentariu, fraților, cu niște idei de vloguri, da, cu niște idei de challenge-uri, cu niște idei de orice altceva, pentru că o să vreau să încep să diversific acest canal. M-am săturat să filmez challenge-uri, prank-uri, daily vloguri și astea. O să încerc să fac o mare diversitate de chestii pe canalul ăsta. O să începem să facem o divizie de videoclipuri de business, da, o să mă învăț business, o să mă învăț diferite tehnici, diferite teorii pe care să le aplicați în viața reală cu viața voastră, cât și cu businessul vostru. Vă voi învăța multe chestii legate de meditație, numerologie, da, spirite, chestii, o să vorbim despre chestiile astea pe vloguri. O să facem și gaming, o să facem și vloguri, și challenge-uri, și prank-uri, și mukbang-uri, și cooking show-uri și mai multe chestii. Asta este dorința mea, asta îmi doresc să fac și trebuie să mă organizez odată pentru întotdeauna, că m-am săturat să nu fiu organizat. Credeți-mă că, nu știu frate, spun că filmez, îmi fac programul pe 2-3 săptămâni, credeți-mă, eu am programul de postat pe o lună și jumătate, da, toate clipurile. Și totuși nu am postat miercurea asta, totuși nu am postat weekendul trecut, pentru că efectiv mă trezesc în ultima zi și uit să filmez. Și de asta am zis că bă, de acum încolo îmi filmez 16 videoclipuri, frate, pentru toată luna, da, am scăpat. Și din 2 în 2 săptămâni filmez 16 clipuri și în stadiul ăsta voi fi mereu din ce în ce mai în față cu videoclipurile. Adică dacă m-aș ține de programul ăsta aș ajunge undeva la 2-3 luni de videoclipuri în avans, da? Ceva wow. Ok, păi fraților, haideți să trecem la clipul esențial și să trecem la ce am venit de fapt să facem aici și de ce ați venit pe clipul ăsta, meditația. Păi, haideți să trecem mai întâi din punctul meu personal de vedere ce efecte are meditația și ce simt pentru meditație. După care vă voi spune ce spune știința despre meditație și după care vă voi arăta exact un videoclip de meditație pe care vi-l voi lăsa și în descriere. Vă voi arăta și un pic cum să meditați, da? Și toate cele bune. Bun, haideți să zicem în primul rând ce zic eu de meditație. Fraților, sincer să vă spun, de fiecare dată când meditez, simt cum corpul meu se ușurează. Simt cum în partea capului, știți când adormiți aveți o senzație de aia de amorțeală. Simt cum mi-amorțește așa corpul și cum mă super mega relaxez. Simt cum aerul intră în mine și când intră mă umple și când iese mă golește. Dar mă golește de tot ceea ce e rău în mine, tot ceea ce mă stresează, tot ceea ce e rău în mine. E cel mai bun cuvânt pe care pot să-l zic. Și prin rău nu vreau să zic boală sau oricum și boala clar o scoate meditația. Stresul, nervii, oricum nu am nervi, da? Zic așa, o să zicem ce zice și știința, da? Meditația, din câte știu eu personal, vă conectează mult mai mult cu sufletul vostru, da? Fiecare om are un suflet în zona asta, fix în vârful inimii, este sufletul nostru. Sufletul nostru are undeva la 100 de grame, nu știu exact, dar știu că are undeva pe la câteva grame, sute de grame. S-a făcut științific, da, știința a zis chestia asta, nu a zis Gagrau nebunul chestia asta, știința a demonstrat chestia asta, că spiritul are greutate, pentru că s-a luat un corp uman exact înainte să iasă spiritul și a fost cântărit și exact după ce a fost spiritul ieșit din el, a fost cântărit și era fix o eroare de câteva sute de grame sau 100 de grame sau ceva în genul acesta. Da, pe lângă numerologie, zodii, cărți, da, adică n-aveți cum să mă faceți nebun. Sunt oameni care trăiesc din chestia asta și sunt oameni care sunt specializați pe chestia asta, sunt oameni care fac facultăți pe chestia asta. Eu chestiile astea le-am deprins singur.
de-a lungul timpului. Le-am învățat cu ajutorul unei doamne pe care o respect foarte mult, cu ajutorul unor cărți, cu ajutorul unor studii, cu ajutorul unor experiențe personale și așa mai departe. Da, eu cred în chestia asta, cred în spirit, cred în numerologie, cred în zodii, cred în absolut tot și îmi doresc să vă ajut și pe voi să înțelegeți mai exact în ce constă viața asta, în ce constau energiile pozitive, în ce constau energiile pozitive și energiile negative și tot mai departe, da? Bun, v-am spus ce înseamnă meditația pentru mine. Acum haideți să trecem ce părere are meditația, ce părere are știința despre meditație. Da, avem un site aici ce mă ajută să vă zic chestia asta pentru că nu știu exact ce gândesc savanții asta, chiar că nu pot să fac. Da? Ce se va întâmpla dacă încep să meditezi de astăzi, da? Fericire, sănătate, energie și liniște, da? Deci cercetătorii au dezvoltat faptul că când facem meditație, în primul rând ne crește controlul, concentrarea noastră crește cu până la 10%, da? După ce facem meditație. Avem în felul următor, imunitatea este crescută de 2 ori mai tare, comparativ cu cât ne-ar crește imunitatea dacă am face sport. Trebuie să faceți și sport, eu fac și sport, fac basket, genoflexiuni, stretching, flotări, abdomene și genoflexiuni, mai așa, da? Basketul, am minge acolo, să trăiască basketul, da? Bun. Mai puțin depresie cu până la 75 de ori, da? Mai puțin anxietate cu până la 30 de ori și cu o stare mai bine de 65 de ori mai mare. Deci, credeți-mă, fraților, este adevărat, da? Confirm. Șobolanul de laborator. Șobolanul de laborator confirmă. Da, este adevărat. Stare de bine emoțională. Corect. Reducerea grijilor, a anxietății și a impulsivității. Reducerea stresului, a fricii, singurătății și a depresiei. Clar. Creșterea stimei de sine. Da. Creșterea optimismului și starea de relaxare. Da. Ajută la prevenirea mâncatului din cauze emoționale și chiar a fumatului. Corect. Ajută la dezvoltarea unei relații sociale pozitive. Corect. Îmbunătățește starea generală și inteligența emoțională. Da, da, asta a fost legată de stare. Acum să vedem cu mintea ce face meditația. Crește puterea mentală și concentrarea. Memoria mult mai bună, competențe sociale și gândire creativă, decizii mai bune și soluții potrivite pentru probleme, procesarea mai bună a informației, concentrarea mai bună. Corpul, ce zice, da? Îmbunătățește sistemul imunitar și nivelul energiei, îmbunătățește respirația și ritmul cardiac, reduce tensiunea arterială, mai multă longevitate, da? Adică o viață mai lungă, așa că meditați, e gratis, da? E gratis, e free. Așa, reduce problemele cardiace și chiar probleme legate de creier, reduce problemele inflamatorii și astmul, reduce sindromul premenstrual și de menopauză. Deci aveți grijă, fetitele mai în vârstă. Dacă vreți să aveți o viață mai plăcută, meditați. Ajută la prevenirea artritei, fibromialgiei și chiar a HIV-ului, da? Deci astea sunt chestiile spuse de cercetători, nu de către mine, sunt pe internet, le puteți găsi la orice oră din zi, da? Deci, pe lângă faptul că 1. Meditația este gratuită 100%. 2. Durează 6 minute în fiecare zi. 3. E mega relaxant. Are atâtea beneficii spuse de știință. Are multe beneficii spuse de către mine. Și în același timp, acum haideți să vedem ce nu spune știința și ce pot să vă spun eu din punctul meu de vedere, da? Chestia asta sigur să fie păstrată pentru un alt videoclip, pentru că sunt mult mai multe chestii de vorbit. Deci am foarte multe chestii de vorbit pe tema asta. Deci vorbesc cu voi câteva ore. Îmi fac clipuri pe câteva luni. Deci, fraților, noi avem un spirit, v-am spus aici, în coșul pieptului, da? Fiecare spirit are o anumită vechime. Nu știu, în Biblie spune că noi, din momentul în care murim, mergem în rai și nu știu ce și nu știu cum. Nu zic că nu e adevărat, este adevărat, corect. Eu cred în Dumnezeu, eu fără Dumnezeu nu pot să trăiesc, da, am acolo altarul meu micuț cu icoane, cu astea, cu nebunii, am la gât Sfânta Cruce, da? La mână aici am Sfânta Cruce, da? Peste tot am Sfânta Cruce și mă închin în fața ei, asta este clar. Dar spiritul nostru nu pleacă undeva și nu se mai întoarce. Spiritul nostru pleacă în altă parte, da? Și intră în altă chestie sau ori aici, ori altundeva. Spiritul are vechime, spiritul nostru are mai multe vieți trăite, da? Și cu cât este mai vechi, cu atâta este mai puternic din punct de vedere, din mai multe puncte de vedere, da? Spiritele sunt de la 1 până la 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Puteți să căutați, v-aș putea calcula, de exemplu, eu sunt născut pe 12 a 2-a 2002, da? 1 plus 2, 3,
3 plus 2, 5, 5 plus 2, 7 și 7 plus 2, 9. Se întâmplă ca în data mea de naștere să nu depășim cifra de 9. Dar în cazul în care voi aveți, de exemplu, nu știu, 1503-1998, 1 cu 5, 6, 6 cu 3, 9, 9 cu 1, 10, care de fapt este 1, 1 cu 9, 10, care de fapt este 1, 1 cu 9, 10, care de fapt este 1 și 1 cu 8, 9. Da? Adică totul se adună și tot ce este trecut de 9 se adună între ele ca să se treacă sub 9. Adică, de exemplu, dacă aveți data voastră de naștere, o adunați toate numerele și vă ies, nu știu, 27, e 2 plus 7, 9 și rămâne 9. Sau 15, e 1 plus 5, 6 și rămâne 6, da? Totul este sub 9. Și chestiile astea, fraților, astea sunt spiritele noastre, da? Cu care trăim, care ne reprezintă, care ne marchează, deci efectiv ne marchează caracterul. Puteți să căutați pe internet cifre de destin 9, cifre de destin 6 și vă scrie exact, punct și virgulă, anumite detalii despre voi. Plus, minus câteva chestii care poate nu se nimeresc, dar în general vă zice foarte mult. Și pe lângă asta trebuie să fie cineva mai experimentat și cineva care să facă ceva mult mai profesional decât cei pe internet, da? Ca să vă explice exact cum stă treaba. Și evitând toată discuția asta care va fi pentru un alt videoclip într-o altă manieră, spiritele noastre sunt aici. Și noi în momentul în care medităm, ne conectăm mult mai puternic cu spiritul, da? Haideți să vă arăt o poză înainte de meditare. Asta este o poză cu creierul uman înainte de a medita. Și uitați o poză cu creierul uman după ce a meditat un om, da? Deci uitați un pic diferențele științifice, da? Care exact se vede și frumos, da? Diferența. Care e diferența? O pată de culoare care apare de nicăieri. Wow, ce s-a întâmplat, Scaurau? Da, alea sunt efectele meditației. Și de asta, fraților, vă recomand meditația. Eu vă recomand o meditație extraordinară. Meditația se numește în felul următor, o să aveți și în descriere, se numește Eu sunt meditație, da? Eu sunt meditație, este această meditație mai exact, da? Bun, da? Se focusează înapoi pe mine, mă rog, frumos, mersi. Apăsați pe ea și, fraților, trebuie să vă puneți în fund sau în poziția clasică de meditație lotus, da? Când vă puneți super mega ciudat, gen picioarele sub fund și mâinile așa, dar puteți să stați și pe scaun normal și să vă puneți mâinile pe genunchi așa, cu palmele în sus, da? Meditația începe, închideți ochii, trageți aer pe nas puternic, scoateți pe gură. Câteva respirații profunde. Eu sunt iubire. Eu sunt iubire. Simt iubirea cum îmi umple fiecare celulă. Simt iubirea cum îmi umple fiecare celulă. Sau, fraților, puteți să spuneți chestia asta în minte, dar nu trebuie neapărat cu voce tare. Aveți 6 minute de meditație, palmele în sus, ochii închiși, respirați pe nas, scoateți pe gură, da? Și în același timp repetați în minte ce spune acest om, da? Aveți primul link din descriere. Iar după ce se termină, puteți mai stați extra 4 minute liberi, fără meditație, să vă reveniți din starea de meditație. Și, fraților, așa meditați. În primul rând, trebuie să fiți super mega detașat de tot. Trebuie să vă gândiți doar la ce se zice meditație, să vă gândiți doar la ce se aude meditație și să fiți super mega concentrați, liniștiți și calmi, da? Iar după meditația asta veți avea numai chestii pozitive. Și, fraților, cam asta a fost clipul. Cam asta este meditația, cam așa se face meditația și așa puteți să faceți meditația. Din punctul meu de vedere este un lucru extraordinar care trebuie practicat de cât mai multă lume și de cât mai multe ori, în fiecare zi. Foarte bine să faceți în fiecare zi. Eu am fost Gaurau, vă pup, vă mulțumesc mult de vizualizare, vă pup încă o dată și arrivederci. Pa, pa!